Cum arată un Crăciun în situația în care te găsești când deodată ceva s-a întâmplat în viața ta? Cum arată un Crăciun într-o durere pe care tu o experimentezi și este un Crăciun fericit? Dar dacă te gândești la păcatul care te domină de ceva timp și te lupți cu el să scapi de el, și toată lumea o să spună Crăciun fericit, dar știi în inima ta că această luptă ai pierdut-o de multe ori, lupta cu păcatul. Din lecțiile vieții învățăm că fericirea nu ține de bogăție și de putere. Fericirea nu este definită de cât de frumoși și de prezentabil suntem. Fericirea nu este definită de renumele pe care îl avem. Fericirea nu-și are izvorul în admirația lumii. Crăciun fericit. Fericirea, spunea Domnul Iisus Hristos, pe care îl sărbătorim în predica de pe munte, ferice de cei săraci în duh, ferice de cei ce plâng, ferice de cei blânzi, ferice de cei flămânzi și însetați după neprihănire, ferice de cei milostivi, ferice de cei cu inima curată, ferice de cei împăciuitori, ferice de cei prigoniți din pricina neprihănirii. Este mai ferice să dai, spunea Mântuitorul, decât să primești. Dragii mei, mi-aș dori să învățăm ca de acest Crăciun din 2022 să fie unul fericit. 3. Mulțumesc. Din 2023 să fie unul fericit. Și de ce nu fericirea aceasta să o luăm în fiecare zi în viața noastră? Amin?